ziua! Jurnalistul Victor Ciutacu este invitatul meu de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua, domnule Ciutacu, și vă mulțumesc că ați revenit în studioul nostru. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Mircea Joană este, iată, am aflat ieri, noul secretar general adjunct al NATO. Cum vedeți dumneavoastră această numire a unui român într-o astfel de funcție? Trebuie să menționez că este prima funcție obținută de un român nivelul NATO. Funcție mare. Probabil, nu știu, cea mai mare pe plan mondial pe care o ocupă un român la ora actuală și într-o instituție cu influență și cu o putere covârșitoare. Pe de o parte, meritul domnului Joană și al sistemului său relațional, evident. Pe de altă parte, este clar că a existat și un, hai să zic, sistem de lobby transpartinic concertat, pentru că se pare că toate partidele politice din România, în măsura în care au avut influență pe undeva pe în zona asta, au tras la aceeași căruță de această dată, spre deosebire de alte cazuri. Bun, nu o să deci ne fie nici mai cald. Sunt convins că da. Nu o să ne fie nici mai cald la iarnă, nici mai răcoare în vara asta cu Joană, secretar general adjunct la NATO. Lui o să fie bine, evident. Și, în definitiv, e până facem ca la Halep, nu? Că e trofeul nostru sau nu? Nu, e trofeul lui John, nu e trofeul nostru. Dar da. Reprezintă ceva pentru România? România este stat membru al NATO, da, în definitiv, da. Atât timp cât omul numărul 2 din NATO e al nostru, evident că este. Bun, asta nu înseamnă că John o să lucreze pentru România. John o să lucreze pentru locul lui de muncă, pentru NATO, da, instituția în sine. La fel cum ăștia s-a așteptat toți ca mari comisari europeni să lucreze pentru România. Nu, ei lucrau la locul lor de muncă. Locul lor de muncă s-a chemat Guvernul Uniunii Europene, respectiv Comisia Europeană, pe numele ei, Mirenes. Da, îmi place, e foarte interesant abordarea de zilele astea, de fapt, de ieri până astăzi, practic, de când s-a anunțat decizia secretarului general NATO. A uitat toți că Joana era omul rușilor. Dacă ne aducem aminte, în 2009, unul dintre lucrurile care s-au reproșat cu violență în campania electorală pe care a purtat-o împotriva lui Traian Băsescu era omul rușilor și că a fost cu avionul luvând un secret să facă o vizită la Moscova, să-i dea aia ordine sau nu știu. Nu mai e nici omul rușilor. Dacă totuși l-au numit aia de la NATO, îmi place să cred că ei nu sunt demenți să pună omul rușilor acolo, nu? A uitat lumea și de Vanghelie, a uitat lumea și de a uitat de toate. Dintr-o dată e Joana al nostru, e ca, da, ca Simona noastră. Așa. Păreri împărțite în spațiul media, cel puțin printre politicieni. Opoziția a cam tăcut e de ieri până astăzi ce nimic. Ce pot să spun? Opoziția, să nu uităm, n-are nici 3 luni de zile, cred, de când urla în cor împotriva puterii, că statul român, prin guvernarea PSD, este irresponsabil blocând candidatura unui român, respectiv a doamnei Chioveși, la o înaltă dregătorie europeană. Acum ce să spun? Să facă și ei cum făceau PSD-știi cei răi? Nu merge, nu? Dar bine că s-a abțin măcar, adică, din punctul ăsta de vedere, ok. PSD a anunțat chiar luni, după comitetul executiv, că va avea un candidat propriu la prezidențiale. Eu acerb o concurență pentru cine o să iasă pe locul 3 la alegerile prezidențiale în interiorul PSD. Asta cred că va fi marea lor realizare, să nu iasă chiar pe 4 la prezidențiale. Deci credeți că n-au șanse de returul 2? Sau nu există un candidat la momentul acesta în PSD care să ajungă în turul 2? Încă este un partid mare. Dar partidul la mare trebuie cumva și urnit din case și mobilizat. Dați-mi dumneavoastră un nume dintre toți ăștia vehiculați care ar putea mobiliza și care ar putea... Uite, să zicem... Poate Gabriela Firea, de ce nu? A anunțat că nu își dorește neapărat, dar... Mie mi se pare că își dorește, chiar cu ardoare, dar nu recunoaște... Da, dar nici Gabi Firea, hai să fim serioși. Este, la ora actuală, în ciuda, hai să spunem, măcar a controverselor mandatului de primar general, și sunt multe, care oricum i-au mai știrbit în popularitate, tot stă bine, orice măsurătoare cinstită, în bine, stă bine în comparație cu Șchiopiu și celălalt, adică nu că stă bine în general. Dar nu știu, eu nu văd, nu știu. Viorica Dăncilă este ultima... PSD-istul din satul mare care să plece de acasă să o voteze pe doamna Firea. Pe doamna Dăncilă cred că nu votează nici vecinii de scară de la Videle. Și cu siguranță una dintre ele, doamna Carmen Dan, nu mai votează, că s-au luat de la principii, nu știu, și-a dat afară pe doamna Carmen Dan din guvern.
după cine, Dumnezeu? Eu nu cunosc un om. Și cunosc suficient de multă lume care să-mi spună că ar vota pe doamna Dăncilă. Nu știu, poate nu cunosc eu cercurile de votanță ai doamnei Dăncilă. Dar e bine sau e rău pentru PSD că a ales să aibă un candidat propriu și nu s-a aliat cu Tăriceanu, cu Victor Ponta? E greu pentru PSD să nu aibă un candidat propriu. Dar PSD-ul uită niște lucruri. Pe de o parte, s-a agață de statutul de cel mai mare partid din România, care în curând o să fie și ăla la trecut, dacă continuă ritmul ăsta. Și vai, dar nu se poate ca cel mai mare partid din România să n-aibă candidat. Ceea ce pare jumătate legitim. Dar dacă ne uităm la partea goală a paharului, marele partid ăsta, cel mai mare partid din România, din 2000, de când a câștigat domnul Iliescu, în faimoasa confruntare cu Vadim Tudor, Dumnezeu să-l odihnească, a pierdut cu glorie absolut toate alegerile la care au. Și pe vremea când PSD-ul era partid și pe vremea când PSD-ul avea candidați. Da, că nu poți să-l compari pe Adrian Năstase cu Viorica Dăncilă. Și la nivelul de putere, de fort, nu mai vorbim de inteligență și de erudiție, că ne râde lumea dacă facem o comparație. Da. Ce era PSD-ul în 2004 și ce era Năstase în 2004? Ce era Joana în 2009? Acest Joana, astăzi secretar general adjunct al NATO sau viitor secretar general, cred, în septembrie, cu partid care dădea și izbea cu toată puterea în Traian Băsescu, un Traian Băsescu din ce în ce mai șubrezit, da? Și au pierdut. Cum au pierdut? Nu mai contează. Și cu Victor ce Ponta era Ponta pierdut în 2014 și ce de la ce să plecase? La USL ora cu vârșitor de 76% în Parlament. Că după aia s-au certat cu liberalii, mă rog. A fost norocul în viața al domnului Iohannis. Asta e altă discuție. Nu se compari oricare dintre variantele alea cu PSD-ul de astăzi, în care, pe cuvântul meu, nici mai știu să spun cine e lider la partidul ăsta, așa, dincolo de doamna Dăncilă. Sigur, dânsa e un astru. Brusc a descoperit lumea că știe să și vorbească, că mănâncă cu furculița, în fine, numai lucruri interesante despre un lider politic. Nu pot să compar cu absolut nimic din existența partidului ăsta. Da, iar restul, cine sunt liderii partidului? Da, cine crede? Sunt niște oameni respectabili. Mulți dintre ei sunt invitați, băieți buni, ca să zic așa. Cerban Nicolae, Mihai Fifor, Orlando de la discotecă, toți sunt băieți ok așa, da. De la carisma bordurii până la avântul electoral prăbușirea. Adică cine se duce să voteze pe oricare dintre ei? Sondajele pe care ăștia fac ei și le țin secrete sunt rușinoase, adică să te bați pe cine să pui candidat între ăla cu 5% și ăla cu 6% mi se pare de un ridicol grotesc. Și tu să ai pretenția că mai contezi pe piața politică. Dar cine vă așteptați? Să fie într-un final candidatul? Că trebuie să aibă un candidat la prezidențială. Doamna cine Dăncilă va câștiga bătălia asta? Doamna Dăncilă. Da, va câștiga bătălia, dar se face de râs. Adică e o bătălie acerbă pentru cine se va face practic de râs. Practic își pune funcția de ministru la... Bun. Înaintare. Nu e ca și cum doamna Dăncilă a câștigat vreo olimpiadă și a ajuns prim-ministru, în acest sens. Adică știm foarte bine cum a ajuns prim-ministru și câte contestări. Toți care descoperă astăzi valențele ascunse ale doamnei Dăncilă uită că acum, nu știu, două luni când au fost campania pentru europarlamentare, nu putea să iasă din casă. Mai țineți minte că se ducea la Timișoara, la nu știu unde, și anula vizite, că avea reziști în stradă și așa mergea mai departe. Mergea cu Liviu Dragnea, ce-i drept? Nu, că în vreme mergeau separat și scoteau mai mulți împotriva ei în stradă decât împotriva lui Dragnea, care, cum să spun, era antipatia întruchipată, adică și era dușmanul colectiv, nu? Acel corupt, dictatorul cu mustață. Da, iată că a dispărut dușmanul colectiv și pare că PSD nu-și revine. Sau păi, cel puțin așa ne zic sondajele interne. Vi se pare că PSD-ul a făcut ceva ca să-și revină? Adică, în afară de faptul că îi gonește doamna Dăncilă, păi a pus, să zicem, pe pile de domnul Dragnea odată cu domnia sa? Adică, nu e ca și cum doamna Dăncilă ar fi venit la Partidul Muncitorilor din Kurdistan, ar fi câștigat un concurs de frumusețe și de inteligență și de competență și ar fi pusă prim-ministru. A fost pusă la fel de cu mâna de Dragnea, cum au fost pusă și Carmen Dan, cum au fost pus toți aia pe care îi gunește ea acum, are impresia că uită lumea de unde vine. Nu, nu uită lumea de unde vine. Lumea nu e chiar atât de proastă. Și ALDE, ce facem cu ALDE? Se aliază cu Ponta, ce spuneți? Că am tot auzit varianta asta. Da, tu se ia cu Junghiu. Se aliază 4% cu 6%, nu? Și vor să scoată împreună 10% de la două veste de tristă, pe care ar trebui să o știe și domnul Tăriceanu și domnul Ponta. Alegerile nu sunt aritmetică.
Adică nu înseamnă că dacă vor avea un candidat comun, care bănesc că va fi domnul Tăricianu, că domnul Ponta s-a obișnuit cu ideea că bătaia doare și nu cred că se duce la a doua consecutivă, cât pot să facă împreună? Nu știu, o să scoată un 5-6%. Domnul Tăricianu a mai candidat solist, dacă bine ne aducem aminte, și în 2014 și a luat cât a luat. O lecuță mai mult decât Elena Udrea, dacă nu mă înșel. Care Elena Udrea era președintele și candidatul unui partid, jumătate Iepureș-Chiop, jumătate Rapidul de Curtici. Adică, da, Tăricianu ar sta bine în sondaje, cel puțin ale presediștilor. Da, au luat 4,62% la europarlamentare sau cât au luat. De bine ce stă Tăricianu în sondaj. Da, înțeleg și pe Tăricianu, în definitiv, e cam ultima șansă a vieții lui. Totuși are și Călin Tăricianu, nu știu, 67 de ani, cât are, e de vârstă cu Băsescu. Adică nu mai e ca și cum ar fi un june prim care catele mele peste 5 ani, nu se știe dacă mai există el în politică, dacă mai există... Dacă mai există ALDE. ALDE și așa mai departe. Va mai exista în viitor ALDE? Mi se pare într-o ușoară descompunere, mai ales în contextul în care... Eu am mers bine atât timp cât PNL era caricatural. PNL-ul, dacă mă întreb pe mine, la modul efectiv, tot o caricatură, e și în zilele noastre. Numai că e o caricatură care, printr-o conjunctură, printr-un complex de factori și de interese, până ce vrei tu, a luat cel mai mare scor a europarlamentare. Deci când PNL-ul era în descompunere, era evident unde plecau ea. La PNL-ul mic, care s-a desprins din PNL-ul mare, nu? Și se duceau către Tăricianu. Și că pentru că un partid nu se construiește numai la București, asta nu pricepe lumea, că de-aia a luat ALDE cât a luat, pentru că un partid trebuie să aibă bază națională, că așa se strâng voturile de peste tot din țara românească, nu? Și nu numai din țara românească, oriunde pe planeta Pământ. Ori, cum să mai aduci tu în filiere, nu știu, deputatul liberal nemulțumit care să plece de la PNL ca să se ducă unde? Niciunde, la ora actuală, da? Înainte era, ziceai, bă, mă duc la ALDE. Ăștia sunt pe combinație cu PSD-ul, sunt la guvernare, să nu știu ce, mai prind un loc, mai nu știu. Avea un mobil. Acum, după 4 și cât la sută au luat ei, nu cred că e vreun pol de atracție. E mare problemă pentru ALDE și e păcat, pentru că ALDE totuși s-a construit pe un principiu sănătos când s-a construit, dincolo de adversitățile personale. Dar mă refer la un principiu sănătos. Bă, liberalii au dezamăgit să alege praful și au trecut de partea opresorilor. Hai să facem noi un adevărat partid liberal de la care să meargă înainte cu principiile liberale, da? Cu drepturi și libertăți cetățenești și așa mai departe. Că era pe vremea când PNL-ul, mă rog, îi sufla în pânze doamne Chioveși și în general întregului stat paralel, care înțeleg de la doamna Dăncilă că nu mai există. S-a n-a aflat dânsul, s-a desfințat statul paralel, s-a radiat la Registrul Comerțului. Deci, ALDE s-a construit odată pe niște idei corecte și, în al doilea rând, pe niște personalități care, sigur, nemulțumite de ce s-a întâmplat în PNL, au ales să îi se alăture lui Călin Tăricianu, da? Și era o garnitură de oameni serioși la vârf și cu experiență politică, da? Norica Nicolai, Renate Weber, Varojan Vosganian, adică nu erau niște nimeni pe stradă în politica mai nou și Daniel Barbu, care a lăsat și Daniel Barbu, o funcție pentru o candidatură. Bună, da. Și mai e și datora la Tăricianu. Are Iohannis un contracandidat la prezidențialele de anul acesta? S-ar putea puternic să aibă. Oricare ar fi ăla de la USR Plus, dacă reușește ăștia să nu se certe definitiv între ei și să candideze cu unul singur. Că dacă se duc amândoi ca berbeci și Barna și Cioloș, se împart voturile. Au o problemă mare. Unul singur dintre ei și intrat în turul 2, Iohannis are o mare problemă. De Iohannis ar fi ideal să o țină vie pe Dăncil în geam acolo ca pe aia care a câștigat la loto și dă în poze și să tragă toate sforile prin sistemul informal, prin fostul stat paralel, să zic așa, ăla care nu mai există, ca doamna Dăncilă să intre în turul 2, că adversar mai facil decât doamna Dăncilă în turul 2 pentru domnul Iohannis nu există. Gândiți-vă numai că, nu știu, intră, presupunând că intră Cioloș în turul 2. Păi o să fie carnaval la secțiile de votare. Iară o să fie tot tineretul patriei să voteze invers, împotriva sistemului, împotriva establishmentului, oameni noi în politică, bla bla, dacă vreți, vă recit eu împotriva toată... Lui împotriva lui Iohannis, evident, da, că Iohannis e bun cât e pe partea lor. Când va fi care pe care, o să se dezlănțuie iadul împotriva lui. Deci singura variantă a lui Iohannis ar fi un candidat de sânga în turul 2. Oricare dintre ei, sigur, cu doamna Dăncilă campioană. Doamna Dăncilă nu trebuie să vii la dezbatere la televizor.
Aici chiar că merită să mănânci popcorn, cum zicea Ponta, adică n-are rost să te obosești să te duci. Da, credeți totuși că va candida Dacian Cioloș? Pentru că până acum nu prea dacă s-a arătat. Plus de, care și o nouă funcție, da? Dacă este da, arivit și de carierist, e în stare să încerce și pe asta. Adică Cioloș nu cred că... Da. Cioloș are o mare problemă. El peste tot pe unde a fost în viața asta de bugetar, că Cioloș a fost o viață întreagă bugetar, a fost numai în poziții numite. Chiar și candidatura la Parlamentul European s-a pus singur cu mâna în fruntea listei USR-ului, că de fapt despre asta era vorba, că plusul ăla lui practic nu există ca structură politică serioasă și ei pe munca USR-ului și pe ce s-au ridicat USR-ul, de ce s-au înțeles între ei, asta e altă discuție, au luat jumate din locurile eligibile ale USR-ului și pe el l-au pus în fruntea listei. Cioloș n-a trecut într-un proces de selecție internă sau ceva, ca să zici. Și în rest, la ce a candidat Cioloș? Nici la scara de bloc n-a candidat. A fost numit oriunde. Director în Ministerul Agriculturii, șef de cabinet al Ministerului Agriculturii, secretar de stat, ministru, comisar european, prim-ministru. Toate funcții numite, da? Iar acum e liderul Renew Europe, cu susținerea lui Emmanuel Macron. Deci pus tot cu mâna, da? Nu că au făcut ei un concurs la Parlamentul European și s-a votat între ei care să fie liderul, da? Da, acum vi se pare vreo schimbare de atitudine a lui Cioloș odată ajuns în această funcție de, iată, lider al treilea grup din Parlamentul European. Cel puțin vis-a-vis la situația, vis-a-vis de situația Chioveșii. Păi că este marele schimbare... fan, marele trăgător de sfor într-o desăvârșire a domnului Chioveși ca procuror european să-i înrocească și pe alții după ce ne-a făcut nouă atâta bine. În rest, nu. Bă, omul face ce are de făcut. Pentru că Cioloș e un bun executant. Important e că ăla care îl pune în funcție să-i dea și linia pe care să se ducă. Pare că are o linie la ora actuală, dar eu nu sunt atât de convins că francezii vor renunța la candidatul lor. Eu înțeleg că asta e o aspirație și la tonul să lasă, tonul pricepe de vorbă bună, mai iese din 2020 și ne mai spune, bă, nu m-am retras, adică, da, noi ați vrea voi, ați încercat, dar exact, nu. Da. Deci credeți că într-un final bătălia va fi între Chioveși și candidatul francez, nu se va retrage? Așa ar fi logic. Așa cum vehiculează sursele. Dacă nu se implică iară decisiv și extrem de performant ca de obicei, mândrele noastre servicii externe. Poate îl convic pe omul ăla într-un fel. De vorbă bună, mai. Aș vrea să discutăm și despre un caz care a împărțit România în două, cel puțin în ultimele două, trei săptămâni, nici nu știu cât au trecut, cazul fetiței Sorina. Da. Astăzi judecătorii au dat o decizie. Prin Sorina au... poate să da, plece liniștită cu cererea părinții procurorului general de hai să spunem suspendarea efectelor adopției și practic în clipa asta, Sorina e un om liber să plece în noua ei țară, nu? Sunteți un jurnalist cu atâta experiență. Cum a și pornit... Și care a făcut trei săptămâni acest exact, subiect, serial. Și voi face și în seara. Cum a pornit cazul acesta și de ce atâta amploare în deci România? Dacă, deci a împărțit România în două, în trei săptămâni. Dacă nu s-ar fi băgat neghioaba aia de procurare de la Craiova, doamna Pițurcă, pe care a spălat-o CSM-ul, care n-a văzut nici actele de violență la adresa copilului, n-a văzut nimic. Exact ca România și CSM-ul l-a împărțit în două, iar secția de procurori e că îi apărăm pe ai noștri cu orice preț, nu contează de ce, nu contează că ne facem de râs. Deci dacă nu s-ar fi implicat doamna Pițurcă, probabil mai trena o vreme, nu știu, și într-un final s-a rezolvat într-o formă sau în alta. Însă implicarea aia de o brutalitate vecină cu atitudinea animalică, aia nu e atitudine de om ce a făcut procurarea, e un copil. Să-l trage efectiv, aia a scandalizat. Pentru că acolo era un scandal local reflectat. Nenorocirea e un scandal local, dar care, până la urmă, era pe soarta unui copil. Că despre asta este vorba. Că două lucruri au sensibilizat. În primul rând că era vorba despre un copil. Da. Că, na, toată lumea care se uită la televizor, vă citește pe voi, care trăiește, care nu se informează, care nu știu ce, în esență are un copil acasă, măcar. Nu că, da, sunt oameni și fac copii. Da? Și fiecare s-a pus în postura ăluia care îi smulge copilul din brațe, din casă, pe care îl târăși, pe nu știu ce. Deci asta a fost toată. Și
asta a fost declanșatorul, pentru că până atunci nu se făcuseră niște știri locale, după cum știi foarte bine televiziunile de la București, care oricum sunt obișnuite că România ține de aici până la Ploiești și în partea aia până la Craiova și un pic pe la Cluj și cam restul tot, nu mai au nici resursele de odinioară, nu mai are toată lumea corespondenții în toate județele și așa mai departe. Nu era un scandal ca să fie ajuns la București. Au dat ea de la Digi o știre și aia au dat-o pe site și după ce a ieșit scandalul și au dat seama că ei sunt de partea aia, au scos-o ca penibili de pe site. Adică asta era tot ce se întâmplase până atunci la nivel de informare, să spunem, de presă centrală, da? Și cu penetrare. Da? Și a venit momentul ăla declanșator în care au apărut pe Facebook imagine de pe camere de la vedere cu, nu, încerc să măsor cuvintele la adresa doamnei procuror Pițurcă. Cu doamna procuror Pițurcă tăvălind copilul ăla pe-n țărână pe acolo și băgându-l cu japca în mașină și urlete și tot. Ei, în momentul ăla, da, toți suntem rechini de audiență, da? Toată lumea a intuit posibilitatea de audiență. Am sărit toți în subiect și pe măsură ce am sărit toți în subiect, lumea a prins curaj și a început să vorbească și după aia a venit ca o avalanșă toată seria de dezvăluiri. Reacții, orice ar spune, cine ar spune. La nivelul ambasadelor. Exact, de la nivelul... implicarea ambasadei Statelor Unite ale Americii, direct, nici măcar negată. Și după aia au apărut o soiul de dezvăluiri și orice ar spune, cine ar spune. Cu toate hotărârile judecătorești, poți să mai dea încă 100 de hotărâri judecătorești, adopția aia nu e în regulă. Deci modul în care s-a făcut dosarul de adopție nu este deloc. Eu nu spun că e singura adopție care nu e în regulă. Probabil sunt mii de adopții care nu sunt în regulă și care sunt... Despre care nu știm. Dar despre care nu știm. Aici știm. Dar... S-au făcut falsuri în serie. S-au făcut dosare penale pentru fals, uz de fals. Adică ne înțelegem foarte bine. Pașaportul a fost obținut pentru o golănie și pentru un fals. Dosarul de adopție este mustește de falsuri. Sunt, cum să spun, nu trebuie să fii un specialist în drept sau în criminologie ca să vezi documente teoretic scrise de aceeași persoană și semnate de aceeași persoană. Scrisul diferă total, semnăturile diferă total. Adică, iată, mi-am schimbat și eu de multe ori scrisul de-a lungul vieții, dar caracteristicile generale ale scrisului și semnătura, tot alea sunt. Adică două texte de mine, când te uiți, oricând m-aș grăbi, sau la scrie pe picior, sau la scrie pe nu știu ce, tot sunt elementele comune. Sunt modul de... Dar când faci două scrisuri total diferite, două moduri de scrie și moduri de scriere. De la, adică la modul... o cerere o scrii cu litere de tipar și o cerere o scrii cu litere de mână. Ai pe bune. Mulți spun că ar fi un caz orchestrat, chiar. Cum vi se pare această variantă? Dacă mă întreb pe mine și uite, păstrează înregistrarea asta, tema adopțiilor va fi o temă centrală în campania electorală pentru prezidenție. De ce? Pentru că prea s-au... Hai să nu uităm că în țara asta s-au petrecut niște... Nu s-a vorbit de adopție ani de zile. Ultima dată când s-a vorbit despre adopție a fost în campania electorală din 2014 și un pic după, cu faimoșii copii vânduți, pune tu ghilimelele sau scoatele în funcție de familia Iohannis la începutul anilor 90. S-a terminat, a ieșit omul președinte, mai fost o lună, două, din mucles. Dintr-o dată și din nimic apare marea dezvăluire din Libertatea că doamna Dăncilă a adoptat un copil, dacă ți-aduci bine. Scandalul de rigoare cu adopția, cum s-a făcut, bla, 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 bla. Adopția a reintrat în conștiința publică. După aia bubuie cazul ăsta al Sorinei. Da? Și... Deci se va merge pe varianta aceasta. Iar eu care sunt obișnuit să nu cred că se întâmplă ceva fără un scop și fără un beneficiar, sunt ferm convins că tema adopțiilor va fi elementul central al campaniei electorale. Pentru că cu corupția e mai complicat, că nu mai e coruptul de serviciu. A plecat. Dictatorul cu mustață era Rahova. Cum credeți că se va termina acest caz? Sau dacă vom avea o finalizare? În mod logic, săptămâna viitoare. De vorbi, sigur, se va mai vorbi. Se va mai vorbi cât se va mai vorbi. Mie milă de copilul ăla că trece până ceea ce trece. Mie milă de oamenii care au crescut 8 ani de zile. Să crești un copil 8 ani de zile, să-l iei de la un an de zile de la un orfanat, să-l crești în casa ta. Și au crescut-o bine oamenii, nu pot să spui. Așa? Și mă, să te gândești la... Mimile de practic surioara ei, pentru că Sorina când a fost adusă acasă, a fost adusă împreună cu alt copil, că doamna și rămâta a luat două fetițe în plasament la momentul respectiv, ambele de vârstă aproximativ egale, că sunt și erau și colegi la școală acum,
pe una am fiat-o, pe una n-am mai apucat să o înfieze. Da? Deci fetele alea două au crescut 8 ani de zile. Vor pe unul, pe post de surori, da? Adică ele practic sunt surori, hai să fim serioși. Ai crescut în aceeași casă, în aceeași cameră, cu aceiași părinți și tot, ai sora ta, cu acte sau fără, nu mai contează. O să fie două fete despărțite de un ocean și niște continente, da? E o tragedie din punct de vedere uman pentru foarte multe persoane. Bun. Și pe mine m-a marcat cazul ăsta. Altfel, numai, dincolo de bun. Partea cinică a audienței. Am făcut audiență dezbătând subiectul ăsta, dar nu l-am umflat cu nimic. Adică am făcut audiență din fapte, din lucruri care s-au petrecut, în documente, în declarații, în poziții publice. E un caz care te marchează. Sta de vorbă cu oameni. Vorbă cu cei care au crescut asta, de vorbă cu oameni care cunosc asta. Nu e ușor și... Bun, da, noi o să ne facem treaba mai departe și viața merge înainte. Dar nu știu cum merge viața înainte pentru copiii aia doi care sunt despărțiți, pentru cei care au crescut, pentru cei care îi iubesc. În fine... Cu siguranță este un moment marcant și pentru fetiță, pentru ambele fetițe. În primul rând pentru fetiță. Gândește-te că copilul ăla practic n-a avut vacanță. Era și în primul an de școală, întâi, înainte să te nești școala, au venit româno-americanii cu miliția să o ia cu forța din școală, n-au reușit, după aia au venit și au luat-o cu procuratura din propriul pat, că din pat au luat-o că dormea, așa, și de atunci o plimbă ca pe urs în țară, sub pretextul că, nu știu, oamenii răi îi amenință și le fac nu știu ce. Copilul ăla s-a plimbat. Craiova, Mehedinți, Prahova, la Câmpina, la... Așa, după aia iară, pe la București, pe la IML, dusă, controlată, la doctori, după aia undeva, până județ, până Ilfov, pe aici, adică copilul ăla nu pricepe. Interogată, de altfel. Să nu uităm, copilul ăla pleacă într-o țară care limba nu o cunoaște, ar trebui să se integreze teoretic într-un sistem de învățământ de care n-are habar și repede, nu cunoaște limba. Ea începând totuși o școală în România, da? Că fetița era la școală. Deci nu o să fie, după părerea mea, o să fie o dramă umană. Dar, mă rog. Dar reacția părinților adoptivi? Doamne, deci... Și aia, deci pe lângă procuroare, al doilea lucru care a întărătat lumea a fost modul absolut grețos de comportament al familiei Săcării. Au venit ca niște coloniști, ei fiind eu o fată de la Câmpina și un băiat de la Craiova, adică să ne înțelegem foarte bine, nu ne-am născut pe Manhattan. Da? Plecați, emigrați de foame din România, că nu de veselie, că l-a plecat cu loteria vizelor, n-a plecat că l-a chemat Microsoft-ul să fie secretar general adjunct ca Joană, da? Așa? Care au venit și s-au închipuit aici, ei sunt americani cu A mare, statul român e obligat să lucreze pentru ei, ei sunt așa și toate aroganțele alea și daunele cerute tuturor, stânga, dreapta, amenințări, tot. Au spus că au fost urmăriți, amenințați, că încă sunt în trafic. Da. Oamenii credeți în... Deci sunt criminali aia care urmăreau pe Dragnea, aia care se cazau la Hilton. Cine îi urmărește și pe ce? Știi, ăștia sunt ca Ceaușescu. Să ascund, dar nu-i urmărește nimeni. Așa... Hai să fim serios. Dar cum multe se pare... Multe nenorociri ce ați văzut voi în România pe bază de ură colectivă. În afară de Dragnea, unde s-a fost și aia bine stimulat, în rest. Cum vi se pare că a abordat presa din România subiectul acesta? Și presa a fost și ea împărțită în tabere? Evident. Hai să spun, presa sistemului, dacă vrei, a fost evident în favoarea adopției și a familiei americane, nu? Că ei sunt români numai la nevoie, în rest sunt americani. Și parcă aveau o draperie pe ochi, nu vedeau, adică am văzut oameni care încercau să... Singurul lucru pe care l-au reușit să-l admită toți este că intervenția procurării nu a fost potrivită. Adică măcar n-au spus că bine a făcut aia. Dar în rest, totul ce făceau americanii era lumină, totul ce făceau românii, că erau niște barbari și niște... Presa sistemului. Presa elaltă s-a poziționat evident invers, numai că din presa elaltă, din care fac și eu parte, și eu spun cel puțin în cazul nostru, noi ne-am luat în brațe familia Șărămăt și am zis să ăștia, ăsta-i noștri, ne apărăm copiii și pe, ca vechi daci aurul și așa mai departe. Noi am avut
documente, am avut hârtie, am avut declarații, am avut interviuri, am avut... Adică n-am stat în cur pe scaun la birou să scriu românii sunt buni, americanii sunt răi, lăsați copilul acasă. Nu! Eu de 3 săptămâni de zile muncesc ca un apucat la cazul ăsta. Și eu am avut inclusiv intervenția domnului Săcărin în emisiunea mea. Adică nu, ca și cum nu i-aș fi oferit platformă de exprimare. Că de la un dat domnia sa a decis să nu mai comunice, îl privește. Dar domnul Săcărin a vorbit neîntrerupt la mine în emisiune. Și fără să-l calce cineva în picioare, fără să... Adică și-a putut spune punctul de vedere. A, și n-a mai vrut la un moment dat? Sau ce la un moment dat n-a mai vrut. Sănătate și drum bun. A venit la audier. Nu v-a mai răspuns? Sau? A venit, nu, schimbau telefon. De... A venit la audier la doamna Iorga Moraru, cu nevastă, s-a dus când a audiat-o pe nevastă, că au ținut-o 9 ore sau nu știu cât. A plecat la Digi în studio, din camera cu procurori. S-a dus acolo, a performat și peste vreo 2 zile a plecat din țară și sănătate și drum bun. Nevastă sa cu atât mai puțin. Deci, eu nu spun că nu știu. Noi am fost niște lumini în cazul. Dar măcar ne-am făcut treaba așa cum am învățat noi la carte și cum ne-a învățat viața pe care o trăim, că trebuie să facă un caz. Documentar, încercare de prezentarea pozițiilor ambelor părți, atât timp cât s-a putut, au existat pozițiile ambelor părți, documente, săpături. Eu am dat referatele de urmărire penală a doamnei Bițurcă, a doamnei ălea de la asistența socială, de la Mehedin. Mă rog, toate controlele și tot pe documente. Da? Deci am lucrat pe documente, pe oameni care au vorbit, pe oameni care au fost reporteri, care au alergat pe teren. Deci, nu pot să spun... Deci, din punctul ăsta de vedere, n-am făcut eu de unul singur, da? Jos pălăria. Deci postul s-a mobilizat exemplar și a făcut o treabă absolut extraordinar. Strict jurnalistic vorbim. Numai că până la urmă nu jucat Dinamo cu Steaua cine bate. Da? Că nu, nici noi, adică noi nu suntem partenerii medii ai familiei din România. Noi suntem ăia unde familia din România a decis să ore, dar n-a vorbit numai la noi. Da? La un moment dat vorbea și familia din America la noi. La un moment dat a tăcut. Nu pot să oblig pe oameni să vorbească cu forța, nu? Și că tot suntem la acest subiect, presă din România. Cum arată și cum s-a schimbat presa de-a lungul timpului? Că sunteți, eu cum spuneam, jurnalist de meserie veche. Fac un sfert de secol cu carte de muncă. Fără carte de muncă la niște depoiști. Urât! Din ce, ce mai deprofesionalizat, din ce în ce mai esterică. Din ce punct de vedere s-a schimbat urât? De vedere. Faptul că tehnologia a evoluat extrem de mult. M-am apucat eu și scrieam la mașina de scris până în zilele noastre. În loc să constituie un avantaj pentru presă, cum ar fi fost normal, câți nu ne-am fi dorit, visam eu cu 25 de ani că pot să am telefon mobil pe care pot să fac și înregistrări video pe care pot să așa, pot să și dictez, pot să și așa, este un câștig uriaș față de epoca de piatră în care eram. Și nu numai noi, toată omenirea, că tehnologia s-a dezvoltat în toată omenirea, n-a venit la noi mai târziu decât la alții. Deci în loc să beneficiem de chestia asta, noi ne-am bătut joc de chestia asta și am transformat prostul satului, a devenit lider de opinie. Orice imbecil care se filmează cu telefonul și se pune pe Facebook e ziarist. Orice, nu știu, Marian Ceaușescu care vine și îți dă cu huă și strigă Gargamelei sau ce strigă el, nu știu ce, îl preiau ăștia și îl dau pe... Deci a devenit... știi, suntem din ce în ce mai puțini ăia care suntem ziariști și folosim din ce în ce mai mult ce apare în spațiu public de la tot soiul de, mă feresc să-i cataloghez, personalități bizare care viețuiesc printre noi. Meseria nu se mai face după reguli, gramatica a devenit facultativă din nefericire. Eu mă uit cu groază, deci când iau vorbind la televizor, pe teren, în studio, tot ceva de... Doamne, apără și păzește. I-am dat totuși examen la română. Și încă să dă examen la română când intri în liceu, adică dacă nu... Nu mai știu cum se cheamă, că se chema cap. Problema mea se chema admiterea în treapta întâi de liceu. După aia se chema capacitate și acum evaluare este națională sau evaluare ceva. Națională. Evaluare națională, da? Să dă la limba, limba și literatura română, da? În primul rând, aia, cum să spun, eu m-aș duce, deci dacă vrei să faci curățenie în sistemul de învățământ românesc, iei comisiile,
vezi prostul la televizor, care vorbește agramat, care scrie mi-au ca pisica și așa. Bă, unde ai dat tu admiterea la liceu? În Baia de Aram, în Baia de Fier, nu știu. Te duci, bă, care a fost în comisia care a corectat? Ia dați-mă lucrarea lui ăsta. Și de afară pe toți aia care i-au dat prostului notă de trecere. Și la BAC și așa mai departe. Nu se poate. Adică, în primul rând, jurnalismul pleacă de la limba țării în care îți prestezi meseria, da? La noi, în cazul de față, în România, da? Mă, măcar vorbire și scriere curentă. Pe vremuri trebuia să mai ai și talent. Dar de talent nu se mai pune probleme. Da? Am uitat de povestea asta. Bă, da, măcar să nu fie agramați. Mi-e groază, realmente mi-e groază. Eu n-am fost un star al limbii române în școala generală, liceu și așa mai departe. Mediu spre bun, dar nu eram campionul limbii române. Nu mergeam la Olimpiade Naționale de Limbă Română. Da? Și am pretenția de la mine că scriu și vorbesc cu absolut impecabil. Bun. Cam peste 10... Dacă o dau în golănie, o dau în golănie. Dar și, deci pe alea le vorbesc corect gramatical, adică... Cam peste 10-20 de ani, cam cum credeți că va arăta presa? Nu știu, în funcție de cum va evolua tehnologia. Va schimba? Probabil mai rău, internetul mai bine. Va fi învechit la vremea respectivă. Habar n-am. Eu sper să mă regăsesc tot în presă atunci, dacă mă voi adapta și dacă va mai fi cerință pe piață de serviciile pe care pot să le aduc eu unei instituții în domeniul ăsta. Oricum este... Iar Facebook-ul, repet, a transformat imbecilul statului în lider de opinie. Asta mi se pare dramatic. Toți au păreri, toți dau verdicte, nimeni nu mai verifică nimic. Nu. Și că te informezi după Facebook. Bă, nici măcar n-apasă pe link-uri. Pe mine asta mă scoate. Fie el și manipulator. Important e titlul. Că mai am și eu momente când mă scot în mis, postez un link, nu știu ce, am un comentariu, scot nu știu ce, și mă întreabă câte unul despre ce e vorba. Da, apasă pe albastru, boule! E simplu, adică nu e ca și cum ar fi chimie organică. Apiși pe albastru, clic aici! Mulți se rezumă doar la titlu și da. Cu cât titlurile sunt și dacă, mai dacă, sofisticate... Dacă titlul e lung și nici nu încape, i-ai pus în când îți vine link-ul și dacă ăla a fost neinspirat care a pus titlul și e lung și nu e link de la scurtat... Hyperlink sau cum Dumnezeu se cheamă, deci dacă e de la altul lung și rămâne și în mijlocul cuvântului la nenorocit, adică nici măcar titlul nu poți să și-l ducă până la capăt. Da. Domnule Ciutacu, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră alături de invitație. Noi și vă mai așteptăm la o astfel de discuție. Deci. Cu cea mai mare plăcere. Mulțumim. Și ne vedem în campania electorală la prezidențiale când vom vorbi despre adopții. Mulțumim.